Veniți, iubitorilor de sfinți, cu căldură să lăudăm pe păstorul cel de Dumnezeu luminat al Simferopolei și doctorul preales, că în Rusia, viețuind ca un înger, numele cel dumnezeiesc al lui Hristos a mărturisit, pentru care strigăm: Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! Înger te-ai arătat, Părinte, în vremurile din urmă între oamenii necăjiți, că viață îndumneseită ducând pe pământ, ierarhie Luca, dreptar te-ai făcut cu adevărat clerului și mirenilor, pentru care strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, cel cu care se laudă toată Rusia, bucură-te, vas al cucernicii, dreptar al păstoririi oamenilor. Bucură-te că pe Hristos bărbătește l-ai mărturisit. Bucură-te că vindeci neputințele muritorilor. Bucură-te că legiuita căsnicie ai iubit. Bucură-te că odraslele ți le-ai luminat. Bucură-te, laudă sfințită a credincioșilor. Bucură-te, podoabă a cinstiților episcopi. Bucură-te, carte a cereștilor obiceiuri. Bucură-te, comoară de vină de cări. Bucură-te, izvor de binecuvântări. Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare. Moaștele sfinților din Kiev, văzând desfătările lumești, ai urât, și către arena credinței îndreptându-te, Luca, neabătut cu bucurie strigai prea lăudate cântarea îngerească: Aleluia! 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 Amândouă cunoașterile având, pe cea lumească și pe cea dumnezeiască, întunericul celor fără de Dumnezeu ai risipit, și cu meșteșugul doctorilor îndeletnicindu-te, Luca, cu ajutorul harului în nenumărate rânduri, ai vindecat neputințele muritorilor, drept care strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, scularea celor ce pătimesc. Bucură-te, îmbărbătarea celor ce se tânguiesc. Bucură-te, încetarea durerilor, a nevoie de vindecat. Bucură-te, ridicarea oamenilor bolnavi. Bucură-te, întărirea neclintită a celor cu frică de Dumnezeu. Bucură-te, turn neclătinat al binecredincioșilor
creștini, bucură-te al doctorilor călăuzitor, bucură-te cel ce întraripezi inimile celor nedreptățiți, bucură-te cel ce rostești cuvintele înțelepciunii, bucură-te cel ce închizi gurile celor fără de Dumnezeu, bucură-te lăudător al Maicii Domnului, bucură-te cela ce dobori pe vrăjmașii ei, bucură-te, Luca, vrednicule de minunare. Slava celor trecătoare și nestatornice urând, ai îndrăgit nectarul înțelepciunii și ca o albină iubitoare de osteneală ai cules, Părinte Luca, mierea cunoștinței dumnezeiești prea cinstite, lui Hristos, Domnului tău, cântând, Aliluia! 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 Dumnezeiască râvnă câștigând în sine-ți, cele mai bune ai voit să cunoști, că pe Hristos, îndrăgind din toată inima Luca de Dumnezeu cinstite, har de sus ai primit, care îi însuflă pe toți să strige ție. Bucură-te, prietenul adevărului, bucură-te, sfeșnicul cuvinței dumnezeiești, bucură-te, dreptarul cel întocmai al științei tămăduirii, bucură-te, următor al doctorilor fără de arginți, bucură-te, viță cu multă roadă a viei lui Hristos, bucură-te, carte cu multe foi a înțelepciunii, bucură-te că strălucești ca o nouă stea, bucură-te că vas al harului ești, bucură-te, îndreptător prea cinstit al celor căsătoriți, bucură-te, vas al ușurării celor bolnavi, bucură-te, întăritor al celor pe nedrept învinuiți, bucură-te, căderea potrivnicinilor lui Dumnezeu, bucură-te, Luca, vrednicule de minunare. Cu dumnezeiască râvnă haina preoției ai îmbrăcat ca un înger, Sfinte Luca, și în mijlocul unui neam stricat ai lucrat de Dumnezeu înțelepțite poruncile Domnului tău, îndemnând pe cei dinpreună cu tine să cânte pururea cântarea. Aliluia! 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 Auzit ai glasul Domnului, poruncind să ne ducem crucea cu bucurie. Pentru aceasta toate necazurile, temnițele și chinurile ai răbdat, Luca,
întărind turma ta, care cântă ție cu veselie. Bucură-te, urmaș al apostolilor, bucură-te, slujitor al suferinților, bucură-te, chirurg al bolilor trupului, bucură-te, tămăduitor al bolilor duhului, bucură-te, dimineață prea luminată a vieții slobode, bucură-te, certare neînduplecată a nedumneseirii cumplite, bucură-te că fără teamă necasurile ai îndurat, bucură-te că te-ai depărtat cu bună îndrăznire de răutate. Bucură-te, podoabă a poporului Rusiei, bucură-te, cel ce bați pe amarii demoni, bucură-te, cel ce baci cu tremur în făcătorii de rele, bucură-te, spaima multor nelegiuiți, bucură-te, Luca, vrednicule de minunare. Nesuferindă să fie scoasă icoana născătoarei de Dumnezeu, o care ai primit de la cei fără de Dumnezeu, că ai vrut să ai, Sfinte Luca, ajutătoare în meșteșugul tău, puterea ei cea curată, și lui Hristos ai cântat înțelepte lauda. Aleluia! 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 Ierarh al Domnului te-ai arătat cu dumnezeiască chemare, ca să paști cetele credincioșilor și la tunderea în monahism, numele Sfântului Luca în chip minunat ai luat, pentru care veselindu-ne strigăm ție din inimă. Bucură-te, veselia episcopilor, bucură-te, cinstea monahilor, bucură-te, pildă pentru cei feciorălnici, bucură-te, întărirea celor căsătoriți, bucură-te că ai îmbrăcat haina sfântă, bucură-te că împotrivirile casnicilor tăi nu le-ai luat în seamă, bucură-te, cela ce ai săvârșit jertfa înfricoșată, bucură-te, cela ce ai dorit împărăția cerurilor, bucură-te, dreptar prea ales al păstorilor, bucură-te, turn înalt al credincioșilor din Tașkent, bucură-te, fulger care lovești nebunia necredincioșilor, bucură-te, bucuria ortodoxilor, bucură-te, Luca, vrednicule de minunare.
ca un leu de puternic, uneltirile necredincioșilor desăvârșit le-ai surpat, prea fericite. Și în trupul tău, ca un rob al lui Dumnezeu, ai purtat rănile lui Hristos și ai plinit lipsurile necazurilor lui, strigând: Aleluia! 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 Neabătut te-ai luptat să păzești biserica nestricată de vătămarea fraților mincinoși, că tu, ca un episcop al lui Hristos, schismele clericilor ai înlăturat. Pentru aceasta ortodoxii te cinstesc, Sfinte, strigând: Bucură-te, limbă a adevărului, bucură-te, stricare a necredinței, bucură-te a clericilor fără de rânduială mustrare, bucură-te, îndreptător al sfințitei preoțimii, bucură-te că înlături fără cruțare necurăția eresurilor, bucură-te că grabnic ai dat în vileag schisma urâtă de Dumnezeu, bucură-te, gură a acriviei dogmelor, bucură-te, băutură prea dulce a economiei, bucură-te că prin tine au fost biruiți demonii, bucură-te că de tine s-au veselit îngerii, bucură-te, luminător al întregii biserici, bucură-te, izbăvitor al Rusiei din rătăcire, bucură-te, Luca, vrednicule de minunare. Singur rămânând în surghiunuri sfinte, înălțai lui Hristos cântare și sămânța vieții, Părinte, ca un înțelept rugar aruncai în suflete, iar secerând belșug de spice strigai: Aleluia! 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 Ca pe un nou ierarh și doctor dumnezeiesc, vistierie a harului lui Hristos, mărturisitor al dogmelor și păstor al crimei, prea lăudat, te cinstim cu toții, Sfinte Luca, strigând într-o veselie: Bucură-te, călăuzitor al Tașchelului, bucură-te, hrănitor al celor flămânzi, bucură-te că prin tine a primit sfințire Siberia, bucură-te că prin tine bărbații închiși au primit izbăvire, bucură-te că prin multe locuri ale Rusiei ai pribegit, bucură-te că în lanțuri ca un răufăcător multe ai pătimit, bucură-te că de tine
s-au spăimântat cugetătorii de rele trimiși în taină. Bucură-te, dumnezeiască liniște a celor dosândiți împreună cu tine. Bucură-te că prin tine și-au căpătat vederea cei orbi. Bucură-te că prin tine au fost păziți pruncii. Bucură-te, lauda preoților cinstiți. Bucură-te cu tremur al celor nelegiuiți. Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare. Ca un străin între străini ai fost socotit, Părinte, viață străină petrecând, căci ca un venetic, mutându-te dintr-o cetate a Rusiei în alta fericite, numele cel mare al lui Hristos l-ai propovăduit cu tărie, strigând, Aliluia! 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 Socotit ai sfânta credința lui Hristos, Părinte, bogăție, mai presus de toate bogățiile, și ca pe un mărgăritar ai arătat-o credincioșilor sfinte. Pentru aceasta cu plăcere cântăm ție cântare de mulțumire. Bucură-te, arhiereu fără de arginți, bucură-te împreună, cetățean al cetelor celor de sus. Bucură-te, tovarăș bun în surghiunul amar. Bucură-te, priceput doctor al bolilor de ochi. Bucură-te că ai alungat pe ispititorii cei nevăzuți. Bucură-te, vindecarea orbilor. Bucură-te că necredincioșii nu te puteau suferi. Bucură-te, îndreptătorul preotului Martin. Bucură-te că ai adus la credință ținuturile din miază noapte. Bucură-te, laudă a răbdării într-o credință. Bucură-te, cântare de bucurie într-unecazuri. Bucură-te, nimicitorul răticilor. Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare. Toată cetatea Turhanscului s-a sculat pentru tine de Dumnezeu purtătorule și te-a cerut, că aflând de mulțimea faptelor bune și a vindecărilor săvârșite de tine, slăveau pe Domnul, Cel ce te-a proslăvit pe tine, strigând, Aliluia! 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 Cuvinte ale cunoștinței de Dumnezeu, învățături ale bunei credințe și dogme ortodoxe vărsa gura ta, Părinte, și curgerea neștiinței, Sfinte Luca, o ai oprit, luminând pe cei dinpreună cu tine,
care strigă unele ca acestea. Bucură-te, luminătorul celor învățați! Bucură-te, nimicitorul vrăjmașilor întunecați! Bucură-te, veselia celor ajutați de tine! Bucură-te, mângâierea slujitorilor lui Hristos! Bucură-te, pom cu roade multe și frumoase! Bucură-te, floare prea bine înmiresmată a Sfinților lui Dumnezeu! Bucură-te că peste puterile vrăjmașe călcat ai cu îndrăzneală! Bucură-te că pe cugetătorii de rele în veleag i-ai dat fără teamă! Bucură-te, semn de biruință al învățăturii dumnezeiești! Bucură-te că prin tine află odihnă cei suferinți! Bucură-te că în surghiun cu bucurie te-ai nevoit! Bucură-te că ai împodobit locașurile sfinte! Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! Cugetare sănătoasă având, cu bucurie ai suferit tânguirile trupului ierarhie, că în focul multor ispite ca aurul te-ai luminat, Luca slăvite. Și cu adevărat pildă te-ai făcut nouă celor ce strigăm, Aleluia! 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 Îngrădit fiind cu lucrările lui Hristos cele sfinte, nebunia necredincioșilor cea de multe feluri o ai surpat, Sfinte Luca slăvite, și pe culmile harului ai suit minunate lucruri săvârșind pentru poporul ce cântă ție. Bucură-te că ai fost legat pentru Domnul! Bucură-te, propovăduitorule al mântuirii! Bucură-te că ai îmbrăcat haina celor întemnițați! Bucură-te că în cumplitele închisori te-ai sălășluit! Bucură-te că ai risipit uneltirile zbirilor! Bucură-te că ai nimicit cursele dracilor! Bucură-te că pe necredincioși i-ai întors spre cele mai bune! Bucură-te că ai însuflețit pe cei osândiți împreună cu tine! Bucură-te al rasei fierbinte apărător! Bucură-te a multe minuni mijlocitor! Bucură-te, iubitor al rugăciunii către Hristos! Bucură-te al semnelor rele nimicitor! Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! Către
către cele de sus, înălțându-ți ochiul, mintea și inima ierarhe, iar dinpreună cu ele și mâinile. Mila lui Hristos căutai în rătăcirile din surghiuni fericite, strigând Aliluia! Aliluia, Aliluia, Aliluia! Foc ce a luminat cu razele sale cetatea Simferopole și toate ținuturile din jur te-ai arătat la bătrânețe, Sfinte Luca, și ai sfințit poporul de Dumnezeu iubitor, cel ce a rămas nestrămutat în credință, și aduceți-i laude ca acestea. Bucură-te, dreptar al purtătorilor de rasă! Bucură-te că ai fost de un obicei cu apostolii! Bucură-te, părtaș al tainelor lui Hristos! Bucură-te că ai certat pe clericii nesupuși! Bucură-te, pildă însuflețită a cinului sfințit! Bucură-te, icoană prea aleasă a episcopilor binecinstitori! Bucură-te că de săraci, ca un iubitor de oameni, ți-ai amintit! Bucură-te că pe credincioși ai învățat cele plăcute lui Dumnezeu. Bucură-te că ești vrednic de bune laude. Bucură-te că mijlocești noi semne. Bucură-te, pildă de arhipăstor bun! Bucură-te, păstor al poporului, iubitor de Hristos! Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! Har de sus având, la bătrânețe ai fost luat de pe pământ la cele de sus și alergarea bine ai săvârșit, cu cetele puterilor înțelegătoare fiind socotit, slăvite Luca, și dinpreună cu acestea cântând Aliluia! Aliluia, Aliluia, Aliluia! Laudă cântând ție cu credință ne închinăm moaștelor tale, de Dumnezeu purtătorule, că precum un izvor de har, ele tămăduiesc bolile celor ce cinstim viețuirea ta, pentru care strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, bărbat purtător de semne! Bucură-te, vindecător al rănilor, aducătoare de moarte! Bucură-te, lance nefrântă a doctorilor! Bucură-te, locaș prea frumos al episcopilor! Bucură-te, sălaș neprihănit al dragostei lui Hristos! Bucură-te, nume prea dulce casnicilor lui Dumnezeu! Bucură-te că ai primit cununa ce nu se ofilește! Bucură-te că ai gonit taberele drăcești!
Bucură-te, alungare a toată răutatea! Bucură-te, dulce cântare a toată Rusia! Bucură-te, mângâietor al sfintelor mănăstiri! Bucură-te, cel ce mă întărești și pe mine sărmanul! Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! O prea lăudate Părinte, culme a episcopilor și rugător pentru toată lumea, nu înceta a mijloci pe lângă Hristos, ca să ne dăruiască iertare de păcate, ca să strigăm fierbinte, Aleluia! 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 O prea lăudate Părinte, culme a episcopilor și rugător pentru toată lumea, nu înceta mijloci pe lângă Hristos, ca să ne dăruiască iertare de păcate, ca să strigăm fierbinte, Aleluia! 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 Părinte, culmea episcopilor și rugător pentru toată lumea, nu înceta mijloci pe lângă Hristos, ca să ne dăruiască iertare de păcate, ca să strigăm fierbinte, Aleluia! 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 Înger te-ai arătat, Părinte, în vremurile din urmă, între oamenii necăjiți, că viață îndumnezeită ducând pe pământ ierarhie Luca, dreptar te-ai făcut cu adevărat clerului și mirenilor, pentru care strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, cel cu care se laudă toată Rusia! Bucură-te, vas al cucerniciei! Bucură-te, dreptar al păstoririi oamenilor! Bucură-te că pe Hristos bărbătește l-ai mărturisit! Bucură-te că vindeci neputințele muritorilor! Bucură-te că legiuita căsnicie ai iubit! Bucură-te că odraslele ți le-ai luminat! Bucură-te, laudă sfințită a credincioșilor! Bucură-te, podoabă a cinstiților episcopi! Bucură-te, carte a cereștilor obiceiuri! Bucură-te, comoară de vindecări! Bucură-te, izvor de binecuvântări! Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare!
Veniți, iubitorilor de sfinți, cu căldură să lăudăm pe păstorul cel de Dumnezeu luminat al Simferopolei și doctorul preales, că în Rusia viețuind ca un înger numele cel dumnezeiesc al lui Hristos l-a mărturisit, pentru care strigăm: bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! Bucură-te, Luca, vrednicule de minunare! Sfinte Ierarhie Luca, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfinte Ierarhie mărturisitor, învățătorule al adevărului și doctore fără de arginți Luca, ție plecăm genunchii sufletului și ai trupului și căzând la cinstitele și tămăduitoarele tale moaște, pe tine te rugăm, precum fiii pe tatăl lor. Auzi-ne pe noi păcătoși și cinstite Părinte, și du rugăciunea noastră la milostivul și iubitorul de oameni Dumnezeu, ca unul care stai înaintea Lui dinpreună cu sfinții toți. Credem că ne iubești cu aceeași dragoste cu care ai iubit pe frații tăi când viețuiai în această lume. Meșteșugul doctorilor stăpânind, în multe rânduri cu ajutorul Harului, suferințele celor bolnavi ai vindecat, iar după cinstita ta adormire, stăpânul tuturor a arătat moaștele tale izvor de tămăduire, că felurite neputințe se vindecă și putere se dăruiește celor ce cu evlavie le sărută și cer dumnezeiasca ta mijlocire. Pentru aceasta ne rugăm cu căldură ție, care ai primit harul tămăduirilor, pe frații noștri și pe surorile noastre care sunt bolnavi și cumplit înviforați de suferință, cercetează-i și vindecă-i de neputința ce îi stăpânește. Cu totul cinstite și prea sfinte, Părinte Luca, nădejdea celor bolnavi care zac în patul durerii, nu uita de frații și surorile noastre și dăruiește-le vindecare, iar nouă tuturor cele spre bucurie, ca și noi dinpreună cu Tine să slăvim pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, o dumnezeire și o împărăție, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.